Acum filmează. Și tu filmează pe mine. Vine încoace ce te rastă. Vine încoace ce te rastă. Vine încoace. Să stăm de gât. Intră capul, mă. Bagă capul. Bagă capul, bă. Intră capul, bă. Bagă, bă. Hai că te filmez. Bagă capul acolo în el. Nu poți să ridică, să fac picior. Bucăciune. Bagă la cap. Ha? Bagă la cap în el. Mă degrabă băga o pulă. Bagă o pulă în gât. Bă, da, se vede, hai. Trage la mână așa, hai. Mă mușcă. Hă? Hai, mă, zici că o balenă să-mi bat pula eu. Are 70 kg ăsta. E masculă, ce pula are să mă pula. În mascul? Pula aia, da. Dă-ți dau mai profi, ți era să-l dăm. Pregătirea pe burtega, da. Hai, mai vine și tu, bă. Oh, cu Hania. Iubita. Dar ce? Hai, bag-te în apă, nu sta. Bă, fraților, eu l-am prins, bă, nu faraonul. Hai, Eu sunt titularul. Nu i-am dat să se joace cu el. hai că până la urmă eu sunt. Ia spune-le, mă, cine l-a prins. Marcel. Vezi? Mă hălește, să bag piciorul. Bă, tu ești copil să de la picior? Uleu, păi tu nu poți să bagi picior să pleacă cu dânsul. Care e chinea și cu oameni. Avatarul ăsta, mă? Lasă că deja l-ai obosit. Așa. Fără reclamă, hai domnul Gabi, fără reclamă. Uite, ăsta este Exemplare carne de- și oase. Lasă-l, mă, că deja l-ai O obosit. mai controlat? Pe aia el altă.